Bună și bine v-am regăsit la un nou episod! În acest episod vom deschide acest megabox. Deschidem. Dacă dați like-uri o să pice ceva super bun. Ați dat? Bun! Deschidem. Și... ce iteme? Nu cred! Când credeam că o să-mi pice ceva super OP. 17 bibi, bun. Și token dabere. Mamă, deci mă așteptam măcar la un gadget. Bă, da, măcar la un gadget. Nu știu, o legendară sau o de-asta altă mitică. Mă gândeam și măcar la un gadget, bă, sau la Nani măcar, adică cum se face că nu mi-a picat Nani când voi vedeți ce șanse am la Epic de 0,57 și la gadget de 2. Adică cum nu mi-a picat nici gadget, nici Nani. Mamă, ce mică e șansa la legendară. Deci nu cred că nu mi-a picat nimic. Haideți să dăm și un match sau... Nu, haideți că nu mai dăm. Bun, și cam acesta a fost episodul. Pa!